Bună dimineața! Astăzi mă aflu la bordul aeronavă Porsche Cayenne cu cutie de 8 trepte OC8. 8 trepte e făcută de japonez, Aiseanu. E o cutie care e foarte bună și cred că între cele mai bune cutii care s-au pus pe mașini, pe jeep-uri, ca și cutie de la Toyota, o cutie care există foarte mult, dar din păcate a picat, s-a stricat, e și normal. Să ne gândim și noi, avem un motor de 4800 biturbo, chiar că merge ca și eu, cum am numit-o mai înainte, o aeronavă. Uitați și bordul. Mașina merge foarte fain, foarte frumos schimbă. Aproape nu simt acum schimbă vitezele. Schimbă la turație mici. Uitați cum schimbă. Întotdeauna cum recomand clienții să schimbați uleiul și să schimbați uleiul unde știe să schimbă uleiul. Cutia asta e în 8 viteze, are un convertizor modificat în fabrică, exact ca și la convertizorul de la AMG, de la Mercedes. Rezistă la forța imensă. E foarte greu să distrugi unui convertizor de asemenea, doar din păcate unii merg cu mașina, cum știu că au un motor de 4800, e foarte mare și încearcă să facă, nu știu să zic, nu vreau să zic curse, adică merg în afara orașului pe autostradă, forțează la maxim să vadă ce putere poate să scoată unei mașini de asemenea. Putere are, din păcate, adică din păcate în sensul că are putere, dar la un moment dat va cedea. Orice mașină cu cutie automată, când mergi cu ea și o forțezi, se supraîncălzește uleiul din cutie și noi nu avem cum să vedem temperatura din uleiul. De ce? Fiindcă el nu a pus niciun martor pe bord care îți arată temperatura uleiului din cutie. Asta este secretul fabricantului, dar noi trebuie să avem mare grijă. De exemplu, ce se întâmplă, poate să dea niște șuturi după ce dacă a fost forțată, a mers mulți kilometri cu 200 pe oră, 220, atunci simți un șut mic, înseamnă supraîncălzit uleiul, înseamnă trebuie să cetinești, mergi mai încet până să răcește uleiul. Sunt făcute să rezistă una la mână, dar ca să rezistă trebuie să-i schimb uleiul la timp. Tot așa eu recomand la fiecare 40.000 de kilometri să schimbați uleiul și filtrul. Cutia a fost făcută de noi la firma Service Samo Timișoara. Clientul a dus mașina, fiindcă a mai fost cu ea la diferiți oameni care o repară și ei. Numai probleme au avut cu ea. Au schimbat bloc de valve, au încercat să schimbă 2 blocuri de valve, tot avea aceeași simptomă, șutor. După ce a schimbat blocul de valve, a început să patineze. Au dus mașina pe platformă și ne-am uitat ce era în cutie, cum a fost umplat. Nu are rost să intrăm în detalii, e important. Am făcut-o, avem piese originale, chiar originale de fabrică. Tot asamblul interior l-am nou și asta și am făcut, să schimba tot asamblul interiorul de cutie. S-a reparat și convertizorul
cuvertizorul. Tot așa ziceam eu mai înainte, are un cuvertizor care rezistă la o forță imensă, dar din păcate dacă patinează și cutia în interior, o să patineze și cuvertizorul. Doar atât e foarte important să schimbi uleiul la timp. Și niciodată să nu luăm în calcul, mașina e 4x4 și pot să mă bag oriunde cu ea, nu se întâmplă absolut nimic. Ea este bună că e 4x4, de ce? Ca să ai stabilitate pe drumuri. Pe autostradă, pe drumul național, are stabilitate foarte bună. Ne ajută dacă intrăm într-o zăpadă, dar nu trebuie să forțăm, mai ales sub zăpadă poate să fie gheață și atunci cam greu să ne ajută. Și dacă încercăm să forțăm când e zăpadă, atunci poate să supraîncălzim ulei din cutie sau distrugem. Și eu să zic la clienți, dacă unii domni merg cu mașină cu forță, ar fi bine să schimbă uleiul mai devreme de 40 de km. În rest, tot e ok, tot regulă, cum se vede, cum îmi schimbă. Cutia rezistă foarte mult, dar trebuie avut și grijă de ea. Plecări de pe rog poate să fie plecări normale, fără forță, dar după ce pleacă mașina de pe loc, se poate forța, nu e o problemă. Și va fi bine dacă aveți grijă de mașină tot timpul, cu schimburi de ulei. Și la cutie transfer să nu uităm. Cutie transfer, trebuie schimbat uleiul și la ea, că și cutia transfer e foarte importantă. Adică foarte important să schimb uleiul și la cutia transfer. Dacă nu schimb, cedează și aia. Că foarte mulți clienți vin la mine și schimbăm uleiul de la cutie și zic, nu le schimb uleiul de la cutie transfer. Dom'le, n-am probleme cu ea. Și atunci îi dau sfat să schimbă. Și mulți clienți acceptă să schimbă. Și asta și facem. Ce să zic, am făcut proba, am vrut să fac proba dimineața la ora 7, ca să vedeți cum arată și bordul mașinii. Și bineînțeles fac proba dimineața de vreme din cauza că drumul e mult mai liber. Și ca să încep de lucru mai devreme după aia. Vă aștept la telefon sau pe WhatsApp să lăsați mesaje în caz că nu răspund. Multe ori nu pot răspunde din cauza repar unei cutie, mai ales dacă sunt, cum să spun, adică cu piesele în mână, sună telefonul, nu pot răspunde. Vă rog frumos, lăsați un mesaj pe WhatsApp și vă sun eu după aia, sau pe Facebook chiar. Dar cel mai indicat pe WhatsApp, de ce? Că după ce termen de lucru sau când pot să răspund la întrebarea dumneavoastră, atunci vă resun sau vă răspund. Asta și fac fiecare dată. Și vă rog frumos, orice întrebare aveți legat spre cutiile automate, puteți suna și puneți orice întrebare. O zi faină să aveți în continuare și să aveți grijă la drumuri și să aveți grijă și de cutie automată la mașina care o țineți. O zi faină să aveți.